Eu te-am văzut implicat 100% la antrenamente. Cum au decurs pregătirile până acum? Deocamdată au decurs foarte bine. E o perioadă grea, o perioadă de pregătire în care trebuie să acumulăm pe partea fizică. Avem niște meciuri în care trebuie să punem la punct ultimile detalii, că urmează imediat campionatul, nu avem timp să facem foarte multe încercări. Că tot ai adus aminte de meciuri, astăzi avem un nou joc amical cu Kesi, locul 2 din Albania. Iar dăm 4 goluri. Da, sincer, așa ar fi fost bine să avem așa o normă de 4 goluri pe meci, dar e foarte greu să duci ritmul ăsta. Cel mai important din meciul ăsta, cred eu, că ar trebui să fie să nu ieșim accidentați și să facem un antrenament fizic foarte bun. În primele două meciuri amicale de până acum am arătat foarte bine în atac. 4 goluri în primul meci, 4 goluri în cel de-al doilea. Va fi punctul forte al Universității Craiova în campionatul care stă să înceapă? Așa ar fi bine să înscriem la fiecare meci, să înscriem cât mai multe goluri. De fapt, ăsta e fotbalul pe care eu îl agrez și îmi place cel mai mult. Un fotbal ofensiv, un fotbal cu foarte multe faze de poartă. Acum să vedem ce va fi, pentru că nu se compară niciodată un meci amical cu un meci de campionat. În primul meci amical ai dat două pase superbe, geniale pe culoar. În cel de-al doilea ai reușit să marchezi. Ești mulțumit de randamentul tău până acum? Sincer, nu am pus așa multă, nu știu, nu s-a pus problema așa pentru mine. Eu îmi doresc acum să revin fizic cât mai repede și meciurile acum sunt, să zic așa, un bonus pentru mine. Eu încă mai am puțin de lucrat pe partea fizică, sper ca, nu știu, în cea mai scurtă perioadă să fiu apt din toate punctele de vedere, chiar și forma fotbalistică. Sunt suporteri care comentează pe Facebook-ul oficial al clubului, spunând că echipa arată mai bine cu tine decât cu Brandan și argumentează prin faptul că fazele ofensive sunt mult mai rapide. Cum comentezi? Da, sincer, acum ei văd meciurile așa din exterior, antrenorul are o altă viziune. Noi suntem doi jucători diferiți. Acum cel mai important e ca echipa să aibă rezultate. Cu mine, fără mine, cu Brandan, fără Brandan, chiar nu contează. Important e ca atunci când vom trage linie la sfârșit să fim o treaptă mai sus decât ce a fost în campionatul trecut. Dar care e secretul paselor acestea ale tale pe culoare? Ai o altă viziune asupra jocului față de alți jucători? De ce alți jucători nu reușesc să dea pasele astea? Sincer, da, nu știu, e o chestie personală, fiecare jucător are calitățile și calitățile lui. Nu știu, astea sunt calitățile mele, cu astea m-am născut, nu le-am antrenat, astea sunt de la Dumnezeu, așa cum un fundaș are, nu știu, o viziune, un plasament foarte bun, fiecare jucător are calitățile lui. Implică și un risc aceste pase, pentru că dacă mingea este interceptată, poți să pui echipa adversă pe contraatac până la urmă. De obicei, jucătorul care încearcă de multe ori are și multe nereușite, dar atunci când îți reușește o pasă, asta poate să însemne un gol și implicit poate chiar victoria echipei. Ți-ai propus să devii cel mai bun pasator din Liga 1 în sezonul care urmează? Nu mi-am propus lucrul ăsta, dar dacă s-ar întâmpla, sincer, ar fi un lucru foarte, foarte frumos pentru mine și poate și pentru echipă, benefic. Care sunt obiectivele tale pentru campionatul următor? Obiectivele personale, să fiu sănătos, asta e cel mai important lucru, să am o evoluție cât mai bună pentru echipă, iar ca și echipă îmi doresc să terminăm mai în față, să prindem play-off-ul și, dacă se poate, să jucăm într-o cupă europeană. Cred că asta își dorește toată lumea din Craiova. Ce mesaj de transmis suporterilor Universității Craiova?
Aș dori să vină un număr cât mai mare. Începe un nou campionat și fără ei o să fie foarte greu. Atunci când ei vin la stadion și sunt în număr cât mai mare, chiar și randamentul nostru crește și împreună cu ei vom avea rezultate foarte bune. Mulțumim frumos pentru timp. Plăcere!